Salut! Hai să vedem cum se face un material library. O să deschid material editorul. O să fac aici un material de tip physical material. De o culoare așa. Fac un material tot de tip physical material, în care o să vreau să folosesc ceva textură. Textură. Așa, și asta o să fie de tip base color map. Bun, și am astea două materiale care vreau să le folosesc în altă parte. Aici la Material Map Browser, cum am toate opțiunile astea, îmi dau click pe butonul ăsta de Material Map Browser Options și o să-i zic un New Material Library. Îmi întreabă unde să-l salvez. Este un fișier cu extensie .mat care se poate pune oriunde pe comp. Spun pe desktop, zic Alex. Așa. Bun, și acum îmi apare alex.mat, care momentan e gol. Acum pur și simplu iau materialul ăsta, îl dragui aici, în alex.mat, le iau și pe ăsta, îl dragui și pe ăsta aici. Ok, ăsta e file, adică e extensie.mat, mai apare cea cu asterix, asterixul ăsta înseamnă că trebuie salvat. Adică acum o să-mi rămână nesalvat, o să dau click dreapta pe el, ce user, să nu știu ce mi arată unde e și zic save. Și acum nu mai e cu steluț, asta înseamnă că e salvat. Ce e fain acum e că, indiferent ce aș face, dacă închid Max-ul, el o să ne apară tot timpul aici. Deci asta practic e legat, de acum înainte să fie legat de Material Editor. Asta e o idee bună să vă puneți materialele care le folosiți uzual. Faceți o librărie, tot le populați librăria tot felul de materiale și asta o să apară tot timpul aici. Dacă vreți să scăpați de asta de aici, dați click dreapta pe ea și am opțiunea de Close Material Library. Deci așa, in and out.